Astăzi e o zi mai specială, e Vinerea Mare în Germania, înainte de Paști. Și am luat mașina asta să fac o surpriză nevestei mele și fetiței. Sper să le placă, ele nu știu. Nu știu că eu am cumpărat mașina asta. Să vedem cum e. Când vine ele și deschid ușa așa, ceva de genul va fi. Tadam. Florile aici. Sper să le placă. Rămâne de văzut. Iubirea? Da. Pregătiți-vă că vreau să vă arăt ceva. Am o surpriză pentru voi. Ok, 5 minute. Perfect. Vă aștept afară, mă duc să schimb. 2 hours later. 5 minute, ha? 5 minute. Așa cum am promis. Da, o oră și 5 minute. Ești curioasă să vezi surpriza? Da. Da? Hello, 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 unde mergeți? Asta e. Tania. Ce e, Tania? Tania, asta e surpriza, Tania. Uite, vezi? Mami, Tania, asta e surpriza pentru voi. Mașina? Da. Hai, pe mașină. Hai să ne întâlnim. Uite aici cheia. Aveți pe deblocat pe ăla, că du-te pe partea aia altă. Nu ia luat cineva. Nu, du-te pe partea cealaltă. Tania, du-te cu mami. Gata, e deblocat. Da. O leșinat inima. Ia să vă fac o poză. Asta e pentru tine, iubirea mea. Uite, mulțumesc. Achiziție nouă. Auțe. Mulțumesc. Pe și aici? Eu. Scuze, scaun. Pe și aici se deschide. Arunci cheia aici, oriunde. Și apeși doar pe butonul ăsta. Start stop. Și nu faci nimic. Ce e ăla off? Apeși off. Ăla e dacă ajungi la semafor. Dacă oprești la semafor, se oprește ca să nu consume motorina. Intră pe economic. Acolo îți arată că ai mașina deschisă. Ușa deschisă. Aici pe volant ai, vezi, minus și plus. Hai, pentru ce? Uite, aici. Poate climă. Da, aici e clima. Aici e pe parcat. Dai așa, Ce la neutru. vinid. Apeși pe D, e neutru. Când te întorci înapoi pe D, Ok. dai în stânga și manual. Accelerezi, ori dai în față, ori de pe ăsta. Uite aici, dacă te uiți aici, ai S1, dreapta 1. Apăs pe plus, a doua, a treia, a patra, a cincea, a șasea, a șaptea, a opta, are 8 viteze. Și pe minus scazi trepte la 0. Volanul de M. E aici e trapa. Asta e tot climă sau? Nu. Aici e trapa, pe becurile și aici la trapă. Trapă, deschide. Și... Pe și geamul? Uite, Tania! Uite! E un balon, Tania! Aici apeși doar Ce o e dată pe asta? buton. Aici apeși pe buton. Deschide aici USB-ul. Muzică. Aici are clima în spate, Asta ce? reglaj. Ale e scrumier. Nu. Noi nu mai fumăm. Și aici ai comanda, deci vezi meniul pe scurt. Multimedia, radio, telefon, navigație, office. Vezi? Și acum aici la schimbător, uite. Aici ai confort, dacă apeși pe ăsta o dată în jos, o să apară pe ăla, vezi? Ai eco, aici da să consume mai puțină motorină. Dar nu-i bine, că strici motorul. După dacă mai apeși o dată ai confort, asta e normal. După aia ai sport, e pregătit deja șasiul pentru sport. Și după aia ai sport plus, încă o dată mai apeși. Vezi? E sport plus. Aici acum când îi dai, se duce. Mai e o fază. Noi conducem pe confort. Uite ce, dacă te uiți, pe partea asta. Ai sistemul ăsta. Aici se recunoaște semnele, distanța între tine și celălalt partener la trafic.
Asta de aici, dacă apeși pe ea, când calci pe linia discontinuă sau pe linia continuă, îți vibrează volanul ca joystick-ul de la Xbox sau PlayStation. Păi hai să o testăm un pic, mergem să luăm car seat-ul lui Tania și atunci vedem mai mult. Ok. Ce e asta? Scumieră. Scrumieră și aici în spate. Cum pui ăsta? Așa, se trage singur. Ok. E bine că putem pune DVD-urile lui Tania. Aici Acolo se e poate pune DVD-ul pe spate. Da. Acolo ai climă, reglaj. Și aici? Isofix. Ai, ce tare că să stă așa. Wow! Prima oară când nu-ți intră. Și astea pentru ce? Să pui ceva? Brichetă. Fain că are și climă aici. Ce faină e lumina! E cu LED, cu spot, LED. Tadam! Liro! Fain. Iată. Ok. Asta am uitat să mă uit aici. Ce fain. Poate să-și Cine pună să Tania. Ce fain. Și aici ce e asta? Din spate, e loc. Asta se vede când mergi cu spatele, ea sunt senzorii. Da. Mi s-o strâns centura. Automatic. Ce m-am speriat! S-o reglat după mine. Ce tare! Vedeți că sunt într-o noză acum. Ce... Deci, vezi, wow, arată wow. acolo, vezi, în localitate trebuie să merg cu 50 de km la oră. Pe geam, văd eu. Pe parbriz. Vezi? Și acum am 31 la oră. Nu văd unde mă uit. Uite așa. Muzică? Să se poate aprinde? Da. Asta e trapa. Acum mergem cu 100 de km la oră și... Simți că mergi cu 100? Nu. Asta e volan sport. Da. Comenzi M, fac. E pachet M, complet. Eu nu știu ce înseamnă pachetăm. Ce faci, Tania? Îți place? Da? Dacă umblu la muzică, uite-te, vezi să apare și muzica acolo. Ce tare! Ce muzică vreau eu să bag, eu aia o bag, uite, vreau ăsta la altă. Vai, ce mișto, dar știi de ce e bine? Că nu trebuie să-ți iei ochii de la... Deloc. Uite, Dakota, Summer. Da, se vede. Ce tare! Telefon, comandă vocală, asistență, pilot automat, are e full. În afară de cameră pe spate, are absolut tot. Și de aici comenzi. Complicat. Un pic de rolă. Are rolă.
software update. Mie se aude motorul, Vehicle informations, vehicle status, ce tare, dacă ai probleme ți arată aici. Dar nu se aude motorul, zici că e benzină. Sport display, vehicle status. H B E N I Hello! Oh! Unde-s numerele? Ah, ce provocare. Uite aici, bateria. Uite cum arată mașina. Nu. Aici e butonul pentru portbagaj. Cum îți place? Cum îți place să fii? Super! Îți place, Tania? Îți place? Da! Tania, uite ce, ia pas acolo. Finalizează! Tati, o surpriză. Merem acum să punem folie pe mașină. Da, merem să punem folie, că n-avem, da? Ce fain nu să arate! Hai să mergem. Vede, da, vă tac cu baloanele. Hai, Tania. Vă iubesc! Vă iubesc! Și pe tine te iubesc!